A fost odată ca niciodată. A fost odată o femeie sărmană care avea 2 copii, un băiat și o fată. Pe fată o chema Sprinteioara, iar pe băiat Mugurel. Sprinteioara spăla și scutura, Mugurel aducea apă de la izvor și aduna surcele, Sprinteioara aprindea focul în vatră și fierbea bucatele, Mugurel culegea poame din pădure, Sprinteioara cosea și torcea, Mugurel împletea opinci din coajă de tei. Și seara, când venea muma lor de la muncă, masa era așternută, mâncarea caldă, apa din ulcior rece, ograda curată, casa măturată. Într-o zi, Sprinteioara porni cu Mugurel prin pădure să culeagă ciuperci. Și cum mergeau ei, se afundau tot mai mult în desiș, uitându-se când în dreapta, când în stânga, numai iată că zăriră într-o vale o ciupercă mare și frumoasă. Părinte, iată, uite, Mugurel, ce minune! O ciupercă cât mie de mare. Și merge de parcă ar avea picioare. Și ne face semne cu pălăria să pornim după ea. O fi împărăteasa ciupercilor. E atât de împodobită. Ia, hai după ea. Adică nu, stai, Mugurel. Ei, n-au. Iată, uite cât de ciuperci sunt în partea. Hai, dăm repede coșul. Cred că am ajuns în împărăția ciupercilor. Să mergem cât mai mult. Ciuperca cea mare de bună seamă că e năzdrăvană. Aleargă, face tumbe, se dă peste cap, se joacă. Parcă m-ar îndemna să o prind. Vrea să se joace cu mine. Ei, vino și tu, Sprinteioară! Ce s-a întâmplat? Puiuna s-a umplut cu fum. Ei, Mugurel! Unde ești, Mugurel? Fumul se urcă în sus. Și uite, nu se mai zărește nicio ciupercă. Mugurel, unde ești, Mugurel? Ei, copaci! Spuneți-mi voi! Mugurel, unde ești, frățioare? Ajutor, unde-i Mugurel? Nu-l mai căuta. Întoarce-te acasă, n-ai să-l mai găsești. Spune-mi, te rog, pasăre neagră, spune. N-am ce să spun. N-ai inimă, pasăre neagră. Dar eu n-am să mă las până nu-mi găsesc frățiorul. Vai, ce să mă fac? Vai de zilele mele, nu mai pot de durere. Vai, simt că mi se apropie sfârșitul. Cine vorbește? Cine se plânge? Eu, alunul din poteca asta. Dar ce s-a întâmplat, alunule? Un dușman îmi rupe rădăcinile, mi le taie, vai. Mine mănâncă și eu nu pot să-i fac nimic. Alunule, nu l-ai văzut cumva pe frățiorul meu? Nu, nimic nu văd de durere, nimic. Și uite, mi s-au îngălbenit frunzele a moarte și nu-mi stă în putere. Sunt și eu tare amărâtă, să știi. Trebuie să alerg după fratele meu. Dar n-am să te las să mor, alunule. Am să ajung eu la rădăcina ta să văd cine. Uite, ți-am adus și apă. Nu mă auzi? Poate-ți vine fire, copacule. Aveai la rădăcină un vierme ticălos care umbla cu un clește și cu un fierostrău. Se ruga să-l iert, dar eu... se trezește din leșina lui. Îți mulțumesc, Sprinteioara. Ai mai scăpat de la moarte. Simt cu plin puteri. Bună e apa adusă de tine. Ești năzdrăvan, alunule. Că uite, dai frunze noi, verzi și proaspete chiar sub ochii mei. N-are nicio însemnătate dacă sunt ori nu năzdrăvan. Dar tu ai o inimă atât de bună încât simt cum de la ea vine căldura în ramurile mele. Uite, rupe măierușe. Hai. Da. Așa. Cu atâta te pot răsplăti. Cu această nuielușe de vei atinge copacii uscați, pe dată vor înflori și vor da rod. De vei atinge crenguțele uscate, ele vor înverzi și vor da rădăcini. De vei atinge crenguțele verzi, ele sub ochii tăi se vor preface în copaci. Rămâi sănătos, alunule, că uite, se lasă noaptea și eu nu l-am găsit încă pe frățiorul meu. N-ai să-l mai găsești, n-ai să-l mai găsești niciodată.
dă-i drumul din cușa copilei. Dă-i drumul, mamă, mai repede, mai repede. Ce flămânzi mai sunteți pui, mame. Îndată vă dau să mâncați, îndată. Nu flămânzi, mamă, și să nu-i faci niciun rău. Fata pe care ai înghițit-o ne-a scăpat de la moarte. Ne-a scăpat de palaurul cel negru, care venea să ne răpească. Uitați-vă, copii, fetița pe care am prins-o e vie și nevătămată. Când îmi bate inima, pasăre măiastră, credeam că n-am să mai văd lumina zilei. E adevărat că te-ai luptat cu balaurul pentru puii mei? Am făcut și eu ce-am putut, pasăre măiastră. Am o nuielușă fermecată. Am atins cu ea rugii uscați din calea balaurului și rugii de mure au înversit pe loc și l-au încolăcit legându-l cu o mulțime de ramuri. Se sfârcolea, scotea flăcări și striga că vrea să mănânce pui de pasăre măiastră. Dar până la urmă a pierit. Ce tare, ne-am temut de balaur, mamă, piu. Cum să-ți mulțumesc, printeioara, că mi-ai scăpat puii de la primejdie. Cerem ce vrei, căci îmi stă în putere. Comori de aur, nestemate, gătel de împărăteasă. Niciuna din acestea, ci să-mi spui, pasăre măiastră, unde l-aș putea găsi pe frățiorul meu, de care m-am rătăcit când culegeam ciuperci în pădure. S-a auzit o bubuitură, s-a iscat un nor de fum și după aceea nu l-am mai văzut. Într-o clipă voi înconjura lumea. Tu bate de 3 ori din palme. Ca să ajungi până la fratele tău, îți trebuiesc opinci de fier și îndrăzneală de viteaz. Fratele tău, Mugurel, e la zâna hapsână din Muntele Negru. La zâna hapsână din Muntele Negru? În adâncă robie trăiește, iar muntele-i păzit de o lupăică cu dinți de oțel și ochi neadormiți, și niciun muritor nu se poate apropia de munte. Îți mulțumesc, pasăre măiastră. Ține fulgul acesta. Când vei fi la greu, pune-l în podul palmei și cheamă-mă. Acum coboară din cuib și pornește spre miază noapte. Tot spre miază noapte. Și mai ține minte, zâna hapsână e tare vicleană și nu poate fi răpusă decât cu sabia uriașului. Dar sabia uriașului... Nu mai întreba. Măiastra a zburat, iar tu n-ai să ajungi niciodată la palatul zânei hapsâne. Ce vrei de la mine, pasăre neagră? De ce de câte ori am în suflet un pic de lumină, vii cu tot din adinsul să mi-o stingi? Întoarce-te acasă, Sprinteioara, întoarce-te acasă. Și-a mers, Sprinteioara, și-a mers zi de vară până în seară, cale lungă de poveste peste văi și peste creste, trecând ape mănioase și păduri întunecoase. Iată că într-o dimineață, pe când se afla în marginea unor munți, fata auzi o larmă clocotitoare. Când se uită mai bine, văzu într-o vale un om uriaș, mare și înalt. Avea spinarea cât 2 porți puse alăturea, brațele groase cât copacii bătrâni. Cu un fel de gheoagă, uriașul lovea stâncile și munții. Munții se prăvăleau, stâncile se sfărâmau în bucăți, pământul se cutremura. Sprinteioara se piti într-o peșteră să-și dea seama ce spune uriașul. Dar fi cineva să-mi scoată blestemata asta de viespe din ochi, i-aș dărui orice. Viespea mănâncă vederea, am să dărâm toți munții de durere. Hei, îți scot eu viespea din ochi. Nu mai astâmpără-te că nu mă pot apropia de tine din pricina propădului pe care îl faci cu gheoaga aceea furisită. Unde ești, binefăcătoarea mea, unde ești? Aici, pe o stângă. Nu te văd, îmi pierd vederea din pricina viespei. Stai locului, că vin numai decât... Dar cum să ajung la ochiul tău? Urcă-te pe stânci. Of, mă pricep eu, dar tu le dărâm și le faci pulbere. Uite, am să mă astâmpăr. Am să stau neclintit, deși îmi vine greu. Ești cât muntele de înalt, dar te vai cărca un copil. Se vede că nu ești deprins cu durerea. Ia, stai așa, nu clipi. Așa.
Gata, gata. Afurisita de viespe. Îți mulțumesc, fată bună. Mi-ai scăpat lumina ochilor. Nu mă mai doare. Îmi vine să cânt de bucurie, dar nici nu știu cine ești și ce cauți pe aici. Sunt Sprinteioara și am pornit către zâna Hapsână să-mi scap din robie fratele. Dar zâna nu poate fi răpusă decât cu sabia uriașului. Eu sunt uriașul, dar sabia mea nu ți-o pot da. N-ai să o poți duce, cântărește mai bine de 1000 de ocale. Dar iată, am să rup din ea o bucățică și am să-ți fac una pe măsura ta, care va avea tot atâta putere dacă vei fi îndrăzneață. Hai, vino în fierăria mea. Îmi bate cu ceacanul, cum sar scânteie, fierul parcă-i din aluat. Uite, asta e sabia ta. Mulțumesc. Și uite și 7 perechi de opinci de fier. Și iată și ciocănelul năzdrăvat. Cu el, dacă vei lovi în muntele acela blestemat, el îți va deschide o poartă. Și acum, mergi sănătoasă, Sprinteioara. Sunt sigur că îți vei scăpa, frățior. Sprinteioara mulțumi uriașului, își puse sabia la șold, vârâ ciocănelul în sân, încălță o pereche de opinci, iar pe celelalte le puse în spinare și porni la drum. Și merse multă vreme, până simți că o dor picioarele și că o strâng opincile. Încălță alte opinci și prinse din nou puteri. Și iar merse și tot merse, zile fără număr, nopți fără număr. Se aude lătratul lui Poicei cu dinții de oțel și se vede muntele negru. Dacă ar adormi lui Poica, și nu mult, numai cât aș putea ajunge la peretele muntelui. Parcă-i turbat, așa aleargă și-i sar scânteile din gură. Cum? Ai ajuns până aici? Nu credeam. Dar de aici încolo n-ai să mai faci un pas. Taci, pasăre neagră, nu mă mai speria. Nu mi-alunga îndrăzneala. Ai să mori dacă nu te întorci acasă. Beata ta mamă plânge și te așteaptă. Nu ți-e milă de ea? Da, mi-e milă. Dar nici pe mugurăl nu-l pot lăsa în ghearele zgripțuroaicei. Decât mai necăși, pasăre neagră, mai bine m-ai ajuta cu ceva. Te-am pus la încercare, fata mea. Ești vrednică. De acum am să mă pierd în lume. Drum bun. Acum chiar că am ajuns la greu. Numai măiastra mă mai poate ajuta. Fulgule, adu-o pe stăpâna ta aici. Iată-mă, Sprinteioara. Dar Lupoica nu știu cum ar putea fi răpusă. Să mă duc să întreb undeva. M-am gândit eu la asta, dar nu stă în putere, pasăre măiastră. M-am gândit că dacă ar cădea peste Lupoica o ploaie de foc, o ploaie deasă ca o pădure. Destul, Sprinteioara. Mi-ai luminat mintea. Am să chem toate păsările din împărăția mea și am să le poruncesc să vină asupra Lupoicei cu crengi aprinse în ciocuri și o să se facă o vâlbătaie nemaipomenită. Și cât te-i șterge la ochi, veniră mii și mii de păsări cu vreascuri și tăciuni aprinși în cioc. Lupoica fu învăluită pe dată de flăcări înalte care se aruncau asupra ei. Fiara a început să urle, să se zbată, să sară. De căldură, dinții începură să îi se topească. Văzând aceasta, sări prin foc. Focul o aprinse și Lupoica îngrozită fugi arzând până căzu într-o prăpastie. S-a deschis muntele și mi-a făcut loc să trec. Numai odată l-am lovit cu ciocănelul dat de faur și uite prin ce coridoare ciudate și prin ce cămări împodobite cu pietre scumpe trec. Dar ce pustiu, ce frig! Îmi aud doar inima bătând. Și nici nu știu în care parte să o apuc. Atâtea uși și coridoare luminate doar de sclipirea nestematelor.
de nu m-aș rătăci. Da, parcă se luminează mai tare. Și uite o fântână cu ghizdurile făcute din oglinzi. Și parcă se aude ceva în adâncul fântânii. Inima, fii tare și nu te speria. Numai de n-aș visa. Mugurel! Sfânteioara! Surioara mea! Surioara mea! Dar cum de-ai putut veni până aici? Mugurel, cât de rupte ți-s hainele și cât ești de palid la față, dar ce duci în sacul acela din spinare? Nestemate, surioara. Nestemate? Prin această fântână e drumul până la comori. De când m-a răpit zâna Haina, cobor în fiecare zi în fântâna asta și caut nestemate. A zis că atunci îmi va da drumul când voi umple 7 odăi cu nestemate. 7 odăi? Eu n-am putut până acum să umplu decât un ungher. Pietrele scumpe se găsesc rar. Și unde-i zâna Hapsână? Unde și de anume nu știu. Dar vine din 3 în 3 zile aici să numere nestematele. Și dacă te va găsi, va fi rău de tine și de mine. Întoarce-te mai bine acasă, surioara mea. Ieși din munte. O să vină Hapsâna. Din clipă în clipă trebuie să sosească. Întoarce-te acasă. Nici nu mă gândesc. Nici nu mă gândesc. Ne va răpune pe amândoi. Hai repede, Mugurel. Vino cu mine. Surioară, lasă jos sacul și haide. Dar ce-i cu piatra aceea pe care o țin în mână? E o piatră atât de rară încât nu știu dacă se mai află alta pe lume. Are putere asupra întunericului. Da. Cei 2 copii porniră, dar drumul pe care venise fata se ascunsese. Trecură prin peșteri boltite, pe scări de marmură, prin hrube întunecoase și cum mergeau, o stâncă se rostogoli și le tăie calea. Încercară să iasă prin altă parte. De sub o bucată de piatră țâșni un izvor cu apă clocotită. În munte începu un vuiet surd. Cărările și drumurile se închideau văzând cu ochii, bolțile se prăbușau, peșterile se ferecau, întunericul îi impresura. Mugurel scoase din sân piatra fermecată. Nu se vedea nicio ieșire. Atunci Sprinteioara atinse din nou muntele cu ciocănelul dat de uriaș și cei 2 copii ieșiră la lumina zilei. Hapsână! Vânt de miază noapte, vânt turbat, într-o clipă să-mi umpli pe sus și să-mi urci pe muntele secetei să moară acolo. Din zbor să-i dezlegi pe teofincile de fier și să-i smulgi sabia din mână. Acolo să stați afurisiților. Cine mi-a văzut comorile nu mai vede niciodată fața lumii. Niciodată! Surioară, aici ne e sfârșitul, surioară. Nu te teme, frățioare. Poate găsim un ram cât de mic adus de vânt, ori de vreo pasăre pentru cuib. Sunt cuiburi de vulturi pe aici, dar crenguțele lor sunt putrede. Când m-a furat Hapsâna, întâi aici m-a adus, pe muntele secetei, și m-a întrebat dacă vreau să mor, ori să scormonez pământul pentru nestemate. Parcă mi-aduc aminte de un cuib. Să-l caut. Unde? Hai să vedem. Uite-l. Da, are crenguțe uscate. Nemaipomenit! Crenguța atinsă de tine cu nuielușa de alun s-a prefăcut într-un copăcel. Un copăcel verde. Și crește văzând cu ochii, parcă ar fi fermecat. Nici nu-mi vine să cred. Înflorește și leagă rod. Și ne scapă de arșiță cu umbra sa. Acum nu ne mai pasă de zâna Hapsână. Nu ne mai pasă. Uite, roadele copacului nostru s-au rumenit. Hai să le culegem. Hai, Mugurel. Nu-ți mai duce palma la ochi. E adevărat ce vezi. Nu visăm niciunul. Nuielușa de alun are putere. Sunt dulci roadele copacului nostru. Dar tot nu-mi vine să cred. Și mirăsmate și zemoase. Sprinteioară! Dar ce faci? De ce robi din ramurile copacului? Ei, ca să fie mai mulți copaci pe muntele secetei, mai mulți. Așa.
Uite cum cresc în dreapta noastră, în stânga noastră și puțin mai la val. O întreagă pădure, bună, răcoroasă. Păsări! Glas de păsări! Vin păsările să-și facă în crengi cuiburi. Vai, cât de frumos a făcut în jurul nostru! Dacă nu ne-am gândit la măicuța noastră, am putea sta aici mult și bine, fără nicio grijă și fără nicio teamă. Trebuie însă să coborâm și să pornim spre casă. Așa e? Da, dar cum o să coborâm? Sub noi se cască prăpăstii înfricoșătoare și pereții muntelui sunt neteți și lucioși ca sticla. Uite ce să facem. O să rupem o mulțime de crenguțe verzi din copacii care s-au înălțat aici. Așa, facem câțiva pași la vale și aruncăm pe munte o crenguță. Crenguța se face pe dată copac. Ne sprijinim de el și aruncăm altă crenguță. Tot așa. Și făcând cei doi copii așa cum își puseseră în gând, din vârful muntelui și până jos crescură pe dată o mulțime de copaci cu rădăcinile înfipte în stânci. Ținându-se de tulpinele copacilor, începură să coboare. De la o tulpină la altă tulpină, de la o rădăcină la altă rădăcină, încet, cu băgare de seamă, ca pe niște trepte, Mugurel și Sprinteoara ajunseră la poalele muntelui Secetei. Zâna Hapsâna, uitându-se spre muntele Secetei și văzându-l verde, împădurit, își puse mâinile în păr de ciudă și porni ca o vijelie într-acolo. Nu mai scăpați voi acum! Nu te apropia, Zână Hapsână, că va fi rău de tine! De mine? Pe mine nu mă poate nimeni birui! Nimeni! Am să vă închid în adâncul pământului, în întunericul întunericului! Cum? Ai la tine sabia uriașului? Așa, surioară! Ticălosul acela de vânt nu ți-a putut-o smulge? Și m-a înșelat aducându-mi altceva! Nu te apropia de noi! Lasă-ne să plecăm! Ți-a robit destul, Mugurel! Nu te apropia de noi! Nu te apropia? Să-mi lungesc mâinile! Am să mă prefac în balaur cu solții de oțel, în scorpie cu flăcări pe nări, în pască rioasă, în lup, în pajură, și tot n-am să vă las. Dacă e așa, n-am să vă las. Dacă e așa, atunci să vedem care pe care. Ce faci, Sprinteoară? Nu te apropia de Hapsână! Vai de mine și de mine! Vai de mine! M-ai lovit cu sabia uriașului! M-ai lovit cu sabia uriașului! Surioară! S-a prefăcut de fum și pulbere stripsuroaida! Nu ne mai temem de mine! Să pornim spre casa noastră! Spre casa noastră! Și ținându-se de mână, Mugurel și Sprinteioara trecură prin pajiști înflorite, pe lângă izvoare limpezi, străbătură codri umbroși și câmpii mănoase. Păsările le cântau în cale, vântul le răcorea frunțile și-au mers, până când, într-o zare de deal, o văzură pe măicuța lor.